A tranzita un aeroport este o experiență specifică. Poate că suntem nevoiți să tranzităm un aeroport de câteva ori pe an, însă de fiecare dată experiența ar părea să fie asemănătoare. Odată intrați în aeroport, ne aflăm într-un teritoriu închis, traversăm o serie de culoare monotone, urmate apoi de o serie de așteptări. Odată în aeroport ne găsim suspendați între locul de plecare și destinație. Aici circulația aeroportului este anonimă și aproape invizibilă, însoțită de un murmur distant, indistinct. În aeroport adesea persistă o senzație de înstrăinare și de o oarecare rătăcire. Această stare incertă a unui spațiu se numește stare de liminalitate, iar aeroportul este poate cel mai reprezentativ spațiu liminal modern. Dacă ne referim la arhitectură, atunci liminalitatea este o stare a unui spațiu. Liminalitatea se referă la condiția unui spațiu de a se afla într-o tranziție sau de a reprezenta o tranziție. Orice tranziție creează o disonanță, un conflict pe care îl percepem ca o neliniște, ca o stare de alienare, conștientă sau inconștientă. Spre exemplu, o ruină ar putea reprezenta liminalitatea în măsura în care o percepem ca suspendată între existență și non-existență, între ceva ce a fost și o tranziție spre ceva necunoscut. Liminalitatea apare ca o senzație atunci când tranziția spațiului devine evidentă trecătorului. Dar aeroportul a devenit aproape sinonim cu liminalitatea nu întâmplător. În trecutul nostru nu foarte îndepărtat, înainte ca să călătorim atât și așa cum călătorim acum, desfășurarea unei călătorii urma cu totul alt parcurs. Spre exemplu, fie cu trenul, fie cu alt mijloc de transport, călătoria în sine ne oferă timp să tranzităm lent de la un loc la altul, să ne asimilăm unui loc nou într-un ritm natural. Însă, transportul a devenit ultra-rapid, iar aeroportul are deseori sarcina de a comprima 10.000 de kilometri într-o experiență birocratică și administrativă instantanee. Cred că pe măsură ce viața noastră se va schimba, astfel de experiențe tranzitive instantanee vor apărea din ce în ce mai des în mediile noastre. În unele situații, liminalitatea îndeamnă la reflexie, ca atunci când experimentăm o ruină. Alteori însă ne poate da o stare de alienare. Mie mi se pare că acest simț fin pe care îl avem indică de fapt conexiunea profundă pe care noi o percepem între spațiu, timp și relația lor cu arhitectura.